Politicienii din ziua de astăzi de obicei își ascund trecutul. Eu sunt aici în fața dumneavoastră pentru că n-am nimic de ascuns. Și vreau să vă spun despre mine totul. Pentru că sunt un tip transparent și nu am ce să ascund. Am născut în Comuna Gușueni, într-o familie în care existau deja două fete, surorile mele mai mari, Luminița și Gabriela. Părinții mei, oameni simpli, tata șofer, mama casnică, oameni care ne-au crescut așa cum au știut ei și pentru care îi apreciem și le mulțumim. Am născut într-o zi norocoasă, 29 februarie, o zi pe care eu o sărbătoresc odată la 4 ani și sunt atât de fericit că pe 29 februarie părinții mei vin întotdeauna să mă viziteze. Asta înseamnă că suntem o familie unită, asta înseamnă că suntem cumva oameni care ne respectăm între noi. Provin dintr-o familie simplă, oameni de la țară, oameni normali, oameni cu credință în Dumnezeu, dar suntem uniți și ne iubim între noi. Copilăria mea a fost o copilărie normală, am crezut că sunt cel mai bogat om din lume, pentru că în jurul meu copiii nu își doreau foarte mult. Eram copii fericiți și care dezvoltam atât de multe jocuri încât chiar nu aveam cum ca într-o zi să putem să le jucăm pe toate. Seara întotdeauna se încheia după ce părinții strigau de cel puțin 3-4 ori, haideți acasă. Copilăria noastră nu a însemnat numai joacă, a însemnat și responsabilități. Fiecare dintre noi, cei 3 frați, știm foarte clar ce avem de făcut. Mi-aduc aminte, am crescut și mi-am dorit atât de mult o semicursieră. Pentru noi, o semicursieră însemna la vremea respectivă ce înseamnă un BMW pentru un puști din ziua de astăzi. Ca să obțin această semicursieră a trebuit să muncesc, să merg la iaseul din localitate. Trebuia să mă scol la ora 4 dimineața în fiecare zi, la ora 5 eram deja la treabă, încărcam la fân, așezam în căruțe, mergeam în plastă și totul pentru 80 de lei pe zi. Oricât aș fi muncit o vară întreagă, nu mi-ajungea pentru a putea să-mi cumpăr bicicleta. Tatăl meu, bineînțeles, pentru că eram fiul lui, eram copilul lui și care mă iubea atât de mult, m-a ajutat cu diferență. Nu pot să vă spun că îmi venea să dorm cu bicicleta în pat atunci când mi-am cumpărat. Era cumva satisfacția supremă. Mai târziu mi-am dat seama că, de fapt, orice îți dorești, trebuie să muncești pentru asta. Au trecut ani, am devenit un adolescent, am terminat clasele primare la școala din Comuna Gușueni, am ajuns la liceu. Clasa de economic de la liceul agroindustrial. Și atunci eram 5 băieți într-o clasă și 31 de fete. Am ajuns să continui studiile economice, dar în liceu am descoperit contabilitate. Și mi-am dat seama că este o materie pe care o iubesc și pentru care părea că sunt făcut. Pentru că știam contabilitate, în facultate mi-a fost mult mai simplu. Știți cum e? Mai un examen pierdut, mai o distracție, mai un chef, așa era pe vremea noastră. Am reușit în anul 1993 să ajung la Râmnicu Vâlcea. Am dat examen la Direcția Generală a Finanțelor Publice, am luat examenul și am ajuns astfel inspector de specialitate în corpul de control al directorului general. Nu vă spun cum a fost prima zi de lucru. Niște oameni atât de bine pregătiți încât mă și întrebam ce am de făcut. Mi-a fost greu. Până am putea să-mi câștig locul în echipă, a trebuit să muncesc extraordinar de mult. Cariera mea a început să înregistreze un urcuș. Am uitat să vă spun că în 1994 am cunoscut-o pe soția mea, cu ocazia unui control la Administrația Finanțelor Publice Râmnicu Vâlcea. Și atât de repede am ajuns la concluzia că suntem făcuți unul pentru altul, astfel încât pe 5 martie 1994 noi ne-am căsătorit. Joia, până în cununia civilă, secretara de la birou m-a întrebat efectiv: Virgile, tu unde o să stai? Era pentru prima dată când aveam o întrebare existențială. Unde voi merge cu soția mea după ce ne căsătorim? Tot dumneei m-a ajutat și mi-am luat o chirie în spate la Policlinica Stomatologică și prima dată ne-am mutat la o garsonieră pe Republicii, unde n-am avut bani de bidinea și a trebuit să iau peria cu care curățam hainele și am zugrăvit cu ea. Într-adevăr, vreo 2 săptămâni de zile n-am putut să scriu pentru că buricele degetelor erau arse de la varul ăla cu care am dat pe pereți. Mi-aduc aminte acum cu zâmbetul pe buze. Cred că și atunci râdeam pentru că eram tineri și ne doream atât de mult. Copiii au venit foarte repede, Cătălin, iar la 11 luni a venit Ana. Copiii noștri pentru care, practic, am fi în stare să ne dăm viață. După 30 de ani de căsnicie, eu și cu soția mea avem o relație exact ca la început.
Partea proastă este că în fiecare dimineață ne trezim într-o casă în care suntem doar noi doi, iar copiii noștri sunt departe, sunt la București. Ce e mai rău și mai rău nu e faptul că sunt la București. Cel mai rău este faptul că atunci când îi întrebăm ce faceți, o să vă întoarceți acasă? Ei ne răspund involuntar. Pentru? Întrebarea pentru mă macină. Și când mă gândesc la întrebarea pentru, mă gândesc la toți copiii tuturor vâlcenilor. Și singura soluție prin care puteam să-mi răspund, de fapt să le răspund tinerilor la întrebarea asta pentru, era să mă implic. Cumva poate părea așa, că dar cine ești tu ca să te implici? Sunt un om normal, din Râmnicu Vâlcea. Sunt un om care își iubește orașul, dar își iubește familia și copiii. Cum de altfel toți vâlcenii o fac și toți își doresc mai bine în orașul nostru. Cred că am puterea, am capacitatea și mai și știu cum să fac astfel încât orașul nostru Râmnicu Vâlcea să fie orașul nostru, al tuturor. Ce caut eu în competiția asta electorală pentru ocuparea unei funcții de primar? Îmi doresc eu cumva așa să am pe firmament titulatura de primar? Îmi place să merg pe stradă ca cineva să-mi spună să trăiți domnul primar? Sau este o modalitate prin care eu aș putea să pun umărul la dezvoltarea orașului Râmnicu Vâlcea? Împreună cu familia mea avem în momentul de față o firmă care activează în domeniul auditului financiar contabilității. Avem încă o firmă care face agricultură, muncim vreo 200 de hectare. Mai mult decât atât, am o carieră în tot ceea ce înseamnă fiscalitate și vă dați seama, asta înseamnă interacțiuni cu afaceri, cu persoane, cu falimente, cu obligații fiscale stabilite nelegal de către alții, foarte multe lucruri. Dar mai am în același timp o experiență în tot ceea ce înseamnă structura organizatorică a unei instituții publice, crearea de bugete, cheltuirea banului public și urmărirea profitului la final pentru tot ceea ce înseamnă o societate normală. Cred că în momentul de față am experiența care mă recomandă să pot spune că pot face mai multe pentru orașul Râmnicu Vâlcea. Ce pot face pentru orașul nostru? Plecăm de la o necesitate a tuturor. Toți îți doresc mai multe locuri de muncă. Locurile de muncă nu pică din cer. Pentru asta este nevoie să faci un parc industrial. Parcul industrial îl vom face acolo în zona platformei chimice, unde sunt 70 de hectare teren arabil pe care îl vom achiziționa. Pentru că parcul industrial este locul unde noi vom merge să ne câștigăm salariile. Fără locuri de muncă nu putem discuta de prosperitate. Iar când vorbim de un parc industrial, înseamnă diversificare, înseamnă mai multe locuri de muncă, concurență. Și atunci, în funcție de ofertă și cerere, salariile vor crește și, bineînțeles, munca fiecăruia dintre dumneavoastră va fi recunoscut. Vorbim de anvelopări, mergem în zona 1 Mai. Zona 1 Mai este o zonă pe care nimeni nu a avut-o în vedere. Blocurile acelea sunt construite printre primele din oraș. Arată deplorabil. Pentru asta este nevoie să facem eforturi și să reușim să le anvelopăm. Mergem în tot ceea ce înseamnă parcările din spatele blocurilor. În parcările din spatele blocurilor să dau în momentul acesta ecusoane de parcare pentru mașini mai multe decât locurile de parcare. Asta este motivul pentru care trebuie să facem obligatoriu ordine. Trecem pe la liceul Olchim. Fostul liceu Olchim, care specializa atât de mulți oameni pentru platforma chimică, care din păcate acum nu mai există. Și acolo avem imobilele necesare unde putem să înființăm acest after school. After school-ul nu este moftul lui Virgil Pârvulescu, nu este moftul nimănui. Este o obligație a noastră, a cetățenilor din Râmnicu Vâlcea, a celor care ne iubim, copiii, să-i ajutăm să treacă peste greutățile vieții. Pentru că dacă nu îi ajutăm pe ei, noi avem un viitor în orașul Râmnicu Vâlcea? Am observat oameni care au intrat în politică întrucât își căutau un loc de muncă. Politica nu se face de către oamenii care nu știu și nu au avut în viața lor cum să gestioneze venituri. Medii. Eu provin dintr-o familie medie. Eu nu sunt nici bogat, nici sărac. Pentru asta am muncit. Dar, în schimb, am un respect deosebit pentru cei care știu cum să facă banii, cum să gestioneze afacerile și cum să plătească salarii. E greu, dar satisfacțiile sunt mari pentru faptul că reușești să ai grijă de niște oameni. În fiecare zi mă întâlnesc cu mulți dintre voi.
Și toți îmi spuneți durerile voastre, păsurile voastre. Într-adevăr avem un oraș curat. E un oraș în care avem foarte multe flori și foarte bine că avem asta. Dar actualul primar atât a putut. Și oricât ar spune alții, nu a putut puține. Dar pentru noi, pentru ceilalți, este nevoie de a reuși să trecem la alt nivel, la dezvoltare. Ori pentru asta trebuie să știm că acum e șansa noastră. Pe 9 iunie votăm. Și asta înseamnă că noi toți vom câștiga împreună. E șansa noastră!